Bă! Ia viu! Da, dar eu eram în tragi fac cu crică. Eu dacă... Nu vezi tu acum. După aia eu, nu? Da. După aia eu. După aia tu. Bă, da, fileu! Băi, bă, că tu băga din mă duc eu. Fileu cu șoc! Cine câștigă? Dai să... Ei, eu, mă, nu te Nu le vezi. lovitura. Da, eu, ale Nu le lovitura pe spate. Filmăm-l. Ні, немає, не фільмуємо. Bă, șapte! Ora! Una! Tribuna Haga, bă, da! Uite! Ele numărul... Da, unde? Peleu! Ei, ăsta mai bun ca mine! Ia, trebuie să fii atent, mă, e, dacă nu... Tu ai bă! Ce? E unde și ăsta din mână? Ho, nene! Se repede? Ia, ca una, eu joacă-o un din mână, ca. Dacă te ranca, cosa e? Nu e rău, ai, tu dau omul. Ca bom. Mergi, bate. Oh, că tu îi din trapă. Mai e? Mai este una. Lăsa verișez. Ai văzut pe ce mă mințiți voi pe mine, mă? Nu, că tu mergi după mine, mă. Nu aș ca să nu spun. Eu am jucat numai secundă. Nu, dar eu... Ia fiu. Mă, de 2 ori. Ia, Că nu știi să putești și să fii atent. așa că prăzneai în coc. Opa, Atât de patire. de el. Mergi. Următorul, Florin. Florin. Sana, Eu. Facem-mă falul, nu. Da, dar la domnule ne-a cerut. Băi, aliva! Ia,